Salutare tuturor și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Astăzi avem un meniu, un calculator sau mai precis un build de gaming și nu un telefon, și este vorba despre Diaxa Lite Gaming, un calculator bazat pe un procesor AMD Ryzen 3, o placă video Nvidia GeForce GTX 1050 de 2 GB și se găsește undeva la prețul de până în 2000 de lei. Deci practic este un build pentru gaming de buget. Dar înainte de toate, abonează-te la canalul nostru și activează notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Acesta este calculatorul despre care vorbeam mai devreme. Vine într-o carcasă Segotep Halo Black Red. Este o carcasă simplă, o carcasă modestă, este un mid-tower. Panoul din stânga este făcut din plexiglas și, bineînțeles, și panoul din față, unde are un cooler. Mergem mai departe către placa de bază, unde avem un Gigabyte A320M, desigur cu socket pentru AMD, deoarece procesorul este un Ryzen 3 1200, care este la 3,1 GHz și are coolerul stock. Placa video este de la producătorul MSI și este vorba despre o placă cu chipsetul Nvidia GeForce GTX 1050 de 2 GB și versiunea care este în acest build este versiunea Overclock Edition. Așadar, poți să te joci puțin și cu frecvențele plăcii video. Mai departe, mergem către partea de RAM, unde avem un singur stick de 8 GB RAM ADATA la o frecvență de 2666 de MHz. Și să nu uităm și de spațiul de stocare, deoarece trebuie să pui și jocurile pe ceva. Deoarece este un build pentru buget, nu avem un SSD, avem un HDD, însă este un HDD destul de bun. Este vorba despre un Seagate Barracuda la 7200 de rotații pe minut și are 1 tera spațiu de stocare. Deci o să țin cap pe toate jocurile fără absolut nicio problemă. Pentru un build de buget, aceste componente mi se pare că păstrează o balanță foarte bună în ceea ce privește calitatea, prețul și performanța. Undeva toate cele trei sunt ținute la mijloc, așadar este un build de buget, despre asta vorbim. Mergem mai departe către testele sintetice, vom vedea ce scoruri am scos în Firestrike și, bineînțeles, în TimeSpy, iar după aia ne vom juca, vom vedea ce rată de frame-uri am scos și în jocuri și vom trage o concluzie. Am aici pe desktop un folder cu benchmark-uri unde am făcut un print screen și, bineînțeles, în Firestrike am scos un scor total de 5954 de puncte, iar un scor grafic de 7013 puncte, ceea ce cred eu că este un scor destul de bun pentru o placă video de 2 GB, mai ales în 2018. De asemenea, în TimeSpy avem 2004 puncte scor total și 1924 de puncte scorul pentru placa grafică. O să închid aceasta și într-un notepad mi-am notat, după sesiunea de benchmark, temperatura maximă a procesorului și a plăcii video, și anume 53 de grade pentru procesor și 65 de grade pentru placa video. Ceea ce mi se pare, din nou, o temperatură destul de bună, mai ales în ceea ce privește procesorul, ținând cont că este un AMD care rulează, sau mă rog, funcționează cu răcirea stock. Așadar, este o îmbunătățire venită din partea celor de la AMD pe partea de răcire stock. Dacă tot suntem la capitolul benchmark, mai am un folder cu Cinebench și îl voi rula chiar în momentul acesta. S-a terminat și testul Cinebench și putem observa că am scos 457 de puncte, ceea ce este destul de decent. Desigur, lista aceasta din stânga nu este updatată, dar ca să-ți faci o părere, este mult mai bun decât un i5 3317U. Sau puțin mai slab decât un i7 3840, dar totuși i7 este generația a 3-a, aceasta i3000 și ceva. Nu asta contează, scorul de aici ne interesează, este de 457 de puncte. Nu este un scor slab, nu este un scor foarte bun, este un scor mai mult decât decent pentru un astfel de calculator, dacă iei în considerare faptul că este un build de buget. Mergem mai departe către gaming. Bun, hai să ne jucăm și puțin GTA 5. Am aici meniul de setări al jocului, unde, bineînțeles, am dat totul pe minimum. De asemenea, rezoluția este 1920 pe 1080, ca să fie mai mică și, de asemenea, să poată să ducă și calculatorul. În rest, totul este dat pe off și la Advanced Graphics, din nou, totul l-am oprit. Long shadows, high resolution shadows și așa mai departe.
Singurul lucru pe care l-am lăsat activat a fost modul full screen. Și acum haideți să-i dăm și un benchmark. Yes, ok. Mă amuză foarte tare că am 64 de cadre pe secundă într-un loading screen. Procesorul este utilizat în proporție de 80-90%, variază. Rulează la o frecvență de 3100 de MHz și are 44 de grade Celsius. Momentan avem în jur de 120 de cadre pe secundă. Hai să vedem când zboară avionul acela, atunci s-ar putea să avem o scădere bruscă. Momentan și în această... Uitați, a scăpat 100 de cadre pe secundă. Sunt impresionat de un procesor Ryzen 3. Chiar sunt impresionat că rulează și la rulează, hai să spunem, rezoluția nu este extraordinar de mare, dar totuși este un PC de 2000 de lei care rulează GTA 5, ceea ce mi se pare, wow, mai mult decât acceptabil. Dar trebuie să iei în considerare faptul că pentru un preț destul de mic ai un calculator care poate să ruleze jocuri la 120 de cadre pe secundă. Da, ce-i drept, la o rezoluție destul de mică, acesta este Full HD. În schimb, este jucabil, nu sacadează, nu ai lag, nu pierzi FPS-uri. Și trebuie să ținem cont și un singur lucru, are o singură plăcuță de 8 GB. Deci nu sunt 8 GB în dual channel, e single channel. La 2000 de lei, nu știu ce ți-ai, cu siguranță nu ți-ai un laptop care să ruleze GTA 5. Sau ți-ai un laptop care să ruleze GTA 5, probabil pe placa integrată. Deci vreau să testez Ryzen 5, versiunea mobilă. Am văzut câteva laptopuri cu Ryzen 5 și cu Vega 8 pe ele, dar am văzut niște benchmark-uri pe internet destul de impresionante, aș putea spune. Așa, dar dacă vreți să vedeți un benchmark cu un Ryzen 5 cu placă integrată pe un laptop, lăsați-mi în comentarii jos. Bun, haideți să ne jucăm și puțin Fortnite. Cam acesta ar fi meniul cu setări. Desigur, am dat aceeași rezoluție, 1920 pe 1080, adică Full HD, și toate setările sunt date pe off, low sau minimum sau near și așa mai departe. Am dezactivat VSync-ul, motion blur-ul și avem și o opțiune de show FPS, dar noi îl avem afișat aici în stânga de la program. Am aterizat foarte bine în acest joc. O să trebuiască să sar acolo ca să nu-mi iau damage, dar nu despre asta vorbim despre FPS-uri și performanță. Momentan avem 130, 145, sare și la 150, depinde de zonă și de câți player sunt online. Cam aceasta ar fi rata de FPS-uri. Procesorul este folosit în proporție de 80-90%, din nou frecvența este de 3100 de MHz. Placa video are o temperatură de 63 de grade, este folosită în proporție de 75% și are o frecvență de 1797 de MHz. De asemenea, procesorul are și el o temperatură mai mult decât decentă și anume 47 de grade. Hai să sărim de aici. Și mi-a luat damage. Păi nu mi-a luat eu damage. Am o armă. O să-mi iau bătaie. Da, nu, asta contează. Până ne interesează să vedem cum se mișcă. Momentan îmi place cum se mișcă, nu are lag absolut deloc. Nici măcar grafica nu mă deranjează foarte tare, adică din punctul meu de vedere mi se pare că se vede destul de bine. Eu cred că jocul este mai mult decât jucabil în ceea ce privește rata FPS-urilor. Într-adevăr, rezoluția nu este cea mai mare sau cea mai bună, dar măcar este Full HD. Nivelul de detaliu nu este nici el extraordinar de mare, în schimb este plăcut. Eu aș fi mulțumit pentru un calculator la banii ăștia, aș fi mulțumit. Aici suntem în meniul de setări de la CSGO și mergem la video. La video din nou l-am pus pe Full HD, aspect 16:9 și bineînțeles am dezactivat tot ce se putea dezactiva și grafica am dat-o pe Very Low, totul Effect Detail, Shader Detail, Multicore Rendering, l-am lăsat Enable pentru că avem multicore. În rest, totul este dat pe Off, Low sau Disable. Haideți că am pornit și un joc de CSGO. Momentan avem în jur de 159 de cadre pe secundă. Placa video stă în 50 de grade și este folosită în proporție de 50% și are o frecvență de 1810 MHz.
De asemenea, procesorul este în 45 de grade, folosit în proporție de 70-71 pic la sută. Momentan variază între 70-72%. De asemenea, mi-am luat un glonț. Dar rata cadrelor pe secundă este în jur de 200, variază, 150, 170, 200. Mie îmi place cum se mișcă și chiar și cu detaliile date la minimum, mie nu mi se pare că arată deloc rău textura jocului sau, mai precis, orice alt detaliu. Măcar roata e rotundă și nu e un poligon. Așadar, eu și la capitolul acesta sunt mulțumit. Desigur, CSGO nu este un joc extraordinar de demanding din punct de vedere al resurselor. Am pornit și LoL-ul, ultimul joc, dar desigur acesta nu este cel mai demanding sau cel mai rău joc din lume. Totuși, tind să cred că e destul de bine optimizat, adică jocul ăsta rulează și pe un dual core. Am un dual core care rulează LoL fără absolut nicio problemă. Ce țin să menționez neapărat? Avem undeva între 140 și 150 de cadre pe secundă. Procesorul stă în 45 de grade și este folosit în proporție de 50%. De asemenea, placa grafică stă și ea în 49-50 de grade, folosită în proporție de 34%. De asemenea, frecvența la care rulează este 1785 de MHz. Așadar, dacă îți dorești un calculator exclusiv LoL, desigur, acesta este o variantă foarte bună, nu văd absolut nicio problemă. Exact ca și în jocurile precedente, din nou țin să menționez, nu este cel mai performant calculator, nu este o bestie. Trebuie să iei în considerare faptul că este un calculator de buget pentru gaming. Făcut să ruleze, majoritatea jocurilor nu este făcut pentru performanță. Cam asta ar fi despre acest calculator. Calculatorul acesta îl găsiți la noi pe site, însă există o oarecare variație în configurație, deoarece tehnicienii noștri vor să se asigure că pentru banii pe care îi plătești pentru un astfel de calculator, e bine, primești cea mai bună configurație sau cel mai bun raport preț-calitate și, bineînțeles, performanță. Din perspectiva mea, ca persoană care nu este pasionată de jocuri sau nu mă pot numi nici măcar un gamer începător, pot să spun că eu sunt mulțumit de performanța acestui calculator, deoarece mi se pare un început bun pentru gaming. Din perspectiva mea, ca persoană care nu este pasionată de jocuri sau nu mă pot numi nici măcar un gamer începător, pot să spun că eu sunt mulțumit de performanța acestui calculator, deoarece mi se pare un început bun pentru gaming. Acestea fiind spuse, eu am fost Dragoș și până data viitoare nu uita să verifici descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate. Salut!